În urmă cu aproximativ 5 ani am recidivat și am căzut într-o groapă atât de mare încât niciodată nu am crezut că voi ieși de acolo. Am fost cuprins de regrete și tot felul de gânduri negre. Am renunțat să mă mai lupt, am renunțat și am zis, gata, viața mea e sfârșită. Am pierdut tot ce se putea pierde din punct de vedere financiar. Am pierdut casa, mașina, am vândut animale și mi-am făcut datorii imense. Multă vreme am rămas blocat cu un singur gând, că odată și odată de acolo eu voi scoate banii mei înapoi. Atât, doar banii mei, nimic altceva. Soția mea de fiecare dată insista plângând și îmi spunea: tot ce intră acolo sunt bani pierduți. Dar niciodată nu am înțeles-o și niciodată nu am ascultat-o. Într-o zi a venit la mine. Soția mea este o femeie credincioasă. A venit la mine și mi-a spus plângând: iubitule, eu te iubesc enorm de mult. Am stat lângă tine în ciuda suferințelor și a problemelor și o să rămân cu tine până la capăt. Dar vreau să știi un lucru, că în momentul în care tu o să câștigi de acolo mulți bani și o să vrei să cumperi o casă înapoi, din acei bani murdari de la jocuri de noroc, să știi că eu mă mut și tu o să rămâi singur. Eu nu o să pot trăi cu tine într-o casă cumpărată din bani plini de suferință. Atunci am primit o palmă plină de dragoste. O palmă care m-a durut atât de tare, dar care a fost plină de dragoste. Am început încet să mă gândesc și să mă trezesc, să accept realitatea că de acolo, din pariuri sportive și din cazinouri, eu nu o să câștig niciodată nimic. Azi, 28 mai, se împlinesc 10 ani de când eu și soția mea ne-am căsătorit. Am trecut prin clipe grele. Astăzi, mulțumesc lui Dumnezeu, suntem împreună. Avem 7 copii și viitorul nostru merge înainte. Ne-am hotărât să fim bucuroși și să avem speranță că viața o să fie frumoasă, deoarece viitorul vrem să-l scriem cu Dumnezeu. Și acum, în final, cu toată dragostea, aș vrea să te întreb pe tine, tu cel care încerci să recuperezi pierderile. Te-ai gândit vreodată ce o să-ți cumperi cu banii câștigați de acolo? Sau cât de tare și cât de mult te vei bucura de acei bani udați cu lacrimi? Te rog frumos, gândește-te.